Deci, uitați cum arată o casă după ce am fost noi. Pereții s-au dus dracu. Pun colțuri gândaci, lipiți de pereți. Uităm acolo. Așa, după aia. Uită acolo. Începem. Unii să bat cu pătura, alții cu pernele, alții cu pătură. Poate iau și... Păi, Michele, o să... Filmează-mă. Filmează-mă, bagă. Gata, bă, că o să... Gata, băi, hai, curat. Hai, mă, filmează acum, ce să mai... Dacă noi la 3 dimineața facem curată, nu o să dormim? Așa, după aia pereții sigur s-au dus dracu. Așa, după aia mai începem cu... Au! Fără babuși, Bă, să moară măta. Nu da.